Bună ziua, frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragii mei, aceasta este etalarea pentru luna decembrie. Înainte să trecem la treabă, am de făcut un anunț, dar înainte să trec la anunț, vreau să vă felicit pentru cei care sunteți născuți în luna decembrie. Vă doresc să aveți parte de o lună minunată, să petreceți frumos de ziua voastră și vă doresc să vi se împlinească toate dorințele, ca întotdeauna doresc același lucru pentru toți. Anunțul pe care vreau să-l fac este că începând cu această lună, pe acest canal vom face doar 2 etalări pe lună. Una va fi etalarea generală, care va îngloba, pentru că am structurat-o în așa fel încât să vorbim despre toate ariile. Vom vorbi despre iubire, despre bani, despre sănătate, despre energia ta, despre aspectul general al lunii, despre ce mai vorbim, despre surpriză, provocare și așa mai departe. Toate structurate în așa fel încât scoatem câte o carte pentru fiecare arie, o vom clarifica, vom cere sfaturi și vom cere și un mesaj final sau un alt sfat pentru voi. Bun, cam asta este ce vreau să anunț. Trecem la treabă, scoatem o carte oracol pentru a, hai să spunem așa, a căuta care este, pentru a vedea care este aspectul general al lunii noiembrie. Această etalare, bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Săgetător. Hai să vedem. Începem. Care este aspectul general al lunii decembrie pentru frumoșii mei săgetători? Vom încerca să lăsăm cartea să iasă singură, să sperăm că vrea să iasă repede. Dacă nu vrea și nu vrea, o vom scoate noi, dar cer răbdare să vedem dacă vrea să ne arate acest oracol singur aspectul general al lunii. Ok, avem cartea. Tu poți, ți se spune. Nu are importanță despre ce arie a vieții voastre vorbim. Aspectul general al lunii este de potență. Ți se spune că poți, să las camera un pic mai jos. Ți se spune că poți, ți se spune că vei răzbi, ți se spune că dacă îți pui ambiția un pic și te înarmezi așa de voie bună, de optimism, vei reuși să treci peste ce se întâmplă în viața ta. Da? Tu poți, orice ar fi, fă o mantră cu această frază. Eu pot. Spune-ți ție însuți că vei putea să depășești sau să ajungi acolo unde îți dorești. Da? Și asta poate fi. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună acest tu poți? Cavalerul de monede. Poate pentru unii dintre voi este vorba de a persevera. E ca și cum se spune, tu poți să perseverezi. Și temperanța. Uite că ai ieșit tu în propria energie a lunii. Tu poți să te calmezi, tu poți să construiești, tu poți să să te reconstruiești, tu poți să ajungi din nou să îți recuperezi siguranța în propria persoană, în propria forță. Tu poți să începi ceva nou aici, da? Că este un proiect, că este un, nu contează. Ideea este că avem aici în această imagine, acest set de cărți este nou, avem imaginea unui bivol, e un animal extraordinar de puternic, să zicem așa. Ți se spune că tu poți orice, poți să depășești și să îți așezi din nou echilibrul în viața ta dacă, mi spun, dacă te concentrezi un pic. Nu știu de ce mi iese mesajul așa. Voi știți, dragii mei, fiecare dintre voi gândiți-vă ce aveți de depășit, pentru că în luna decembrie aveți, hai să zicem așa, sprijinul, dacă vreți, energiilor care vă spun că
Trebuie să credeți în voi, în forța voastră. Hai să vedem care este energia ta în această lună. Care este energia Săgetătorului în luna decembrie. Ok, wow, avem 3 cărți. Hai să le luăm să vedem ce vrea să ne spună. Wow, energie, atenție, diavolul, nebunul și 7 de monede. Tu ai niște așteptări aici, dar mare grijă că așteptările pe care tu le ai, deci aici vorbim despre energia ta, ești într-o energie de așteptare. Tu te aștepți ca lucrurile în viața ta, probabil, să se întâmple într-o anumită formă. Și aici avem imprevizibilul. Ești într-o energie imprevizibilă și în același timp te aștepți ca lucrurile să funcționeze după această energie imprevizibilă în care te afli. Prima carte e diavolul care a ieșit. A doua carte e nebunul. Când vorbim despre energie imprevizibilă aici, vorbim despre energie irascibilă, energie nervoasă, ești foarte nervos, ești foarte agitat. Poate ești pe negativ. Tu vrei să începi ceva, dar vrei acel ceva să aibă rezultatele pe care tu le visezi. De-aia vorbim despre o iluzie. Aici e vorba de asumare. Dacă tu vrei alte rezultate în viața ta, în jurul tău, tu n-ai cum să vrei rezultate diferite într-un comportament inconștient, într-o energie irascibilă, într-o energie de frică, într-o energie de cumva așa nebunie, nebunul, da? Deci aici sunt într-un haos negativ din punct de vedere al energiei mele, da? Dar vreau ca lucrurile să fie într-un fel anume. Trebuie să ții cont că energia ta nu te ajută să ai rezultate. Eu asta simt aici să-ți transmit. Mare grijă pentru cei care vă regăsiți în această stare, pentru că e o stare bolnăvicioasă, o stare obsesivă poate fi, ești obsedat cu niște rezultate care nu apar pentru că n-au cum să apară. În energia diavolului cu nebunul nu are, apare imprevizibilul. Cu cât ești tu mai imprevizibil, cu atât în jurul tău rezultatele vor fi incerte, imprevizibile, da? Cred că m-am făcut înțeleasă. Hai să clarificăm, să vedem ce vrea să ne spună, de ce ai această energie, de ce ai această stare. Nu te mai obseda cu lucruri iluzorii, vine să spun. Îndrăgostiții, pentru unii dintre voi poate avea legătură cu partea emoțională, cu partenerul de viață sau poate avea legătură cu un contract, o asociere și așa mai departe. Tu rezultatele pe care le cauți probabil că sunt din punct de vedere al unei stabilități, al unei a zonei financiare, da, a unui contract și așa mai departe. Și avem regina de monede. Se accentuează aici. Pentru unii este total diferit. Pentru unii dintre voi agitația ta și imprevizibilitatea ta și rezultatele pe care tu ți le dorești au legătură cu relația ta, cu partenerul de viață. Tu vrei ca rezultatele să fie unele constructive, unele de reconexiune, dar faptul că tu acum ești așa ca și cum imprevizibil, ce înseamnă? Acum o iau razna și te fac cu ouă și cu oțet și după aia zic iartă-mă, hai să o luăm de la zero. Da? Asta înseamnă aici, în acest context, ceea ce eu simt să transmit. Și atunci n-ai cum tu să ceri niște rezultate constructive când tu ești așa, când violent verbal ar putea să fie aici, cu nebunul și cu diavolul, când pare că nu-ți pasă de relația asta, când pare că, da, deci aici vorbim despre o imprevizibilitate în energia ta în care celălalt cred că nici nu știe pe unde stea. Pentru alții dintre voi, nebunia asta pe care o văd aici, obsesia asta pe care o văd, are legătură cu rezultate financiare.
v-ați obsedat atât de mult că vreți un nou început din punct de vedere financiar, că vrei să faci, vrei să construiești, vrei un nou contract, vrei un nou asociat, vrei un nou proiect, vrei un nou, nu știu, ceva nou din punct de vedere financiar, dar rezultatele n-au cum să fie ceea ce tu îți dorești atâta timp cât este obsesie și nu este responsabilitate. Pentru că eu mă pot băga aici în niște investiții. Da? Mă pot băga să fac niște investiții. Dar nu sunt coerente investițiile alea. Eu nu sunt conștient. Aici e inconștiență foarte multă. Nu sunt conștient că pot să fac investiții uitându-mă la, nu știu, cum a făcut vecinul sau cum a făcut, habar n-am, da? Nu, aici e vorba despre cum vreau eu să construiesc ceva care eu nu l-am studiat. M-am aruncat așa ca nebunul într-o investiție, făcându-mi iluzii că dacă ăla a câștigat și eu trebuie să câștig. Da. Dacă tu vrei un nou proiect, un nou contract de muncă, trebuie să ieși de aici din obsesie. E ca și cum analizează-te un pic, analizează-ți stările, analizează-ți obsesiile, analizează-ți invidiile. Aici poate fi invidie. Cu diavolul poate fi mă uit la ăla că a făcut și adres și futui mama lui, îmi cer scuze, iar o să fiu criticată că sunt vulgară. Nu-mi pasă, dragii mei. Încercați să nu vă mai... Da? Deci aici vorba poate fi de invidie. Cum, Doamne iartă-mă, a putut ăla să facă și eu nu pot să fac eu? De ce nu pot să am aceleași rezultate? Pentru că tu nu o faci într-un mod productiv, o faci într-un mod uitându-te peste gard la celălalt. Fă pentru tine. Dacă ai de gând să construiești ceva și să începi ceva nou, centrează-te pe ce poți tu să oferi. Pentru că acolo vine abundența, acolo vin rezultatele. Când tu ești pentru celălalt în același timp, deci dacă vrei să faci vrei un nou job sau vrei un nou proiect, trebuie să fie cu colaborare, nu să fie din egoism aici. Avem foarte mult egoism și invidie și nu știu, numește cum vrei tu. Da? Deci dacă tu nu-ți schimbi energia, rezultatele n-au cum să fie pe măsură. Tu trebuie să înveți că trebuie să colaborezi, tu trebuie să înveți că trebuie să fii generos, să oferi ceva. Dacă nu oferi și doar vrei, ești doar materialist, că ăla de ce poate și eu nu pot, rezultatele nu se vor da. Trebuie să-ți analizezi foarte bine care este cu adevărat, să recunoști față de tine, nu trebuie să-mi zici mie, logic. Recunoaște față de tine că tu valorezi mult mai mult decât invidia care te mănâncă pe dinăuntru sau nu știu. Și trebuie să înveți că trebuie să și oferi. Nu poți doar să ceri. Eu vreau aici multe rezultate. Dar așa, mă arunc ca nebunul, nu contează cum, dar eu vreau rezultate bănoase. Da. Interesant aici la voi, foarte ciudat, foarte ciudat aici. Nu știu a cui este această etalare. Energia ta este una, vine să spun, periculoasă pentru tine și pentru rezultatele pe care îți dorești de fapt să le obții. Pentru că nu ai cum să le obții din energii de genul ăsta. Indiferent pe ce plan vorbim, da. Bun, trecem la iubire. Hai să vedem. Pentru cei care au o relație, să vedem cum arată atmosfera. 5 de cupe. Nu e bine aici. Mai ales dacă vorbim ce am spus mai devreme, că tu ești într-o energie haotică, ești într-o energie imprevizibilă, dacă îți dorești rezultate din punct de vedere amoros în relația ta, vrei să reconstruiești sau vrei să fie totul ca
înainte, de ce nu? Pentru că 5 de cupe ne vorbește despre trecut, dar acum ești violent verbal, scoți ochii, nu știu, trântești tu și după aia aceeași iertare și așa aici. Ce vreți să vă mai spun din punct de vedere al energiei de cuplu? Relația de cuplu este afectată în momentul de față, se vede cum în luna decembrie, poate că vor exista momente în care vor fi jelituri, veți plânge, veți avea momente în care nu va fi tocmai bună atmosfera. Hai să vedem la ce se referă 5 de cupe. Ce vrea să ne spună acest 5 de cupe pentru săgetătorii care au o relație? 3 de bâte, trecutul și viitorul. Aici e ca și cum, ok, relația voastră nu e bună. Nu e bună. Aici sunt probleme. Da? Wow! Împăratul și împărăteasa. Dragii mei, sunteți foarte buni unul pentru celălalt. Doar că aici împărăteasa e cu spatele la împăratul ei. Dacă tu ești bărbatul din această relație, femeia e supărată pe tine. Femeia e sătulă. Femeia vrea altceva. Sunteți potriviți unul pentru celălalt. Dar aici sunt foarte multe lipsuri. Foarte multe lipsuri. Foarte multe evenimente care s-au întâmplat și au întristat sau apasă foarte tare pe, eu aș spune pe femeie, pentru că femeia e cu spatele la împărat. E clar, e ca și cum nu mai, gata, gata. Femeia privește atât viitorul cât și trecutul. Inclusiv prezentul îl privește. Și își vede partenerul ca și cum ar fi ignorant, ca și cum el nu face parte din relația asta. Îl simte ca și cum foarte detașat, centrat pe orice altceva, mai puțin pe relația lor. Și ea este cam sătulă. Nu e o perioadă, aș spune, dacă nu conștientizăm foarte tare aici, am așezat cărțile una lângă alta și mi-a atras atenția foarte mult, dacă vedeți și voi, imaginea acestui copac. La împărăteasă este o bucățică de copac și la împărat e restul copacului și când unești cărțile e copacul întreg. Sunt amândoi în grădină, doar că cumva spate în spate. Sau cel puțin împăratul pare că e prezent, dar nu participă la această relație. Aveți șanse de uniune? Da. Aveți șanse ca situația să se schimbe pe viitor? Aș spune că da. Doar dacă bărbatul din această relație conștientizează că lucrurile poate au mers mult prea departe. 5 de cupe este o tristețe care nu reușim, dragii mei, să o vindecăm. Da? Sunt lucruri foarte multe, o mare dezamăgire emoțională. Femeia este foarte dezamăgită de soțul ei sau de partenerul de viață. Își dorește altceva pentru viitor. Hai să vedem un sfat. Da, dacă tu ești în această stare a nebunului cu diavolul aici și ești foarte irascibil și ești foarte nervos și ești foarte centrat pe altceva de fapt, mai puțin pe relație, aici împărăteasa asta se satură sau e deja sătulă săraca. Hai să vedem ce sfat avem pentru voi. Cert este că împăratul și împărăteasa sunt complementari, sunt foarte potriviți unul cu celălalt. Pictează-ți un nou soare pe cerul tău. Aici este ca și cum trebuie neapărat să ieșiți din întuneric. În acest 5 de cupe avem foarte mult întuneric. Aici avem o luminiță că dacă această persoană s-ar ridica și s-ar întoarce așa,
ar vedea-o. Același aspect îl avem aici de întuneric. Întuneric și această persoană își pictează o lumină, își pictează un alt soare în acest întuneric. Dacă ambii parteneri aici decid să observe ce se întâmplă cu adevărat în relația lor, această relație are șanse să revină din nou la normalitate sau, de ce nu aici, să se înceapă de la zero într-un fel sau altul. Dar este vorba de a face împreună ca lucrurile să funcționeze. Este vorba de a face împreună lumină, a clarifica probabil anumite lucruri între voi, a vorbi. Bâtele înseamnă comunicare. Nu putem să stăm fiecare cu starea noastră în relație, pentru că aici poate amândoi sunteți afectați, dar unul e concentrat pe altceva și aici până nu participăm să ne pictăm acest soare, acest nou început, dacă nu participăm, dacă nu vrem să vedem de fapt că trăim aici într-o situație dezamăgitoare din punct de vedere emoțional sau nu-l vedem pe celălalt cât este de dezamăgit de noi, ce putem să zicem? E momentul să începeți împreună cu partenerul de viață să vă aduceți lumină în relație, îmi vine să spun. Nu pot să zic altceva. Da. Hai să vedem pentru cei singuri. Săgetătorii singuri, care este energia din punct de vedere amoros pentru voi, dragii mei. La începutul etalării vi s-a spus că puteți să faceți, să depășiți forța pentru cei singuri, dragii mei. Multă putere, mult control, văd aici la unii dintre voi. Nu știu ce să zic. Hai să vedem ce vrea să iasă. 6 de monede. Foarte multe cărți ies la voi. Pași de monede și luna. Interesant. Și voi, cei singuri, aveți aici incertitudine față de poate față de o persoană. Unii dintre voi cunoașteți deja pe cineva, dar încercați să mențineți aici un cert control. Ascundeți poate niște sentimente sau poate nu sunteți siguri că este persoana potrivită pentru voi. Eu aș spune că este un moment bun ca săgetătorii să încerce să se deschidă din punct de vedere emoțional. Pentru că vă văd cu foarte multe temeri. Aici ca și cum primul mesaj care a ieșit, tu poți. Se spune, ok. De ce să nu tratezi, hai să spunem așa, cu echilibru și cu siguranță în tine orice persoană care poate apărea în această perioadă. Poate apărea în viața ta un leu sau un pește, taur, fecioară sau capricorn pentru alții dintre voi. De ce să nu-mi dau voie într-un fel sau altul, chiar dacă am frici sau neîncredere, nu mai cred în persoane, tu ești cel care își poate domina fricile. Tu ești cel care poate, într-un fel sau altul, ești singurul care poate da o oportunitate unor persoane care au ceva de demonstrat. Dacă tu nu ai încredere în persoana asta, în cazul în care cunoști această persoană,
Lipsa încrederii, pardon, vine din trecut. În viața ta s-au întâmplat, în viața ta amoroasă s-au întâmplat, bineînțeles, evenimente care te-au făcut să fii mai reticent în ceea ce privește iubirea. În momentul de față aș spune că n-ar fi rău pentru unii dintre voi să vă dați voie acestei persoane care va apărea dacă n-a apărut. Poate fi o persoană, după cum am zis, care nu ți inspiră ție multă încredere. Poate fi mai mică decât tine, atenție, mai neexperimentată, aș spune. Dar este vorba despre, ok, dă drumul acelui control, lasă-te să vezi dacă este sau nu persoana corectă pentru tine sau bună pentru tine. Pentru alții dintre voi, încercați să fiți atenți, aici o avertizare, încercați să fiți atenți și să cântăriți foarte bine. 6 de monede are aici o balanță în mână, da? Cântăriți foarte bine dacă apare o persoană din trecutul vostru, vedeți dacă este sau nu ceea ce vă doriți cu adevărat. Pentru că e posibil ca pentru unii dintre voi să existe varianta ca o persoană din trecut să vă caute, dar nu vine aici cu vine așa, într-un mod să tatoneze doar, să vadă cam cum ești. Poate acum că e luna sărbătorilor, ce zice, băi, decât să stau singură sau singur de Revelion și de Crăciun, uite, mai bine mă întorc la cu tărică și uite așa petrec și eu sărbătorile în compania cuiva. Evaluați un pic, încercați să cântăriți. Aici tu ești cel care decide, da? Tu ai puterea să accepti sau să nu accepti această persoană. Depinde doar de acel trecut împreună cu acea persoană. Tu ești singura persoană care cunoaște acel trecut. Hai să vedem un sfat. Uite că a și căzut. Justiția se apropie. Avem balanța aici, avem ceva se rezolvă pentru unii dintre voi. Din punct de vedere amoros, bineînțeles. Se apropie justiția. Foarte interesant. Vei reuși să rezolvi o situație. Vei reuși să finalizezi, de ce nu, ceva. Vei reuși să ajungi la o concluzie. Vei reuși să vezi anumite adevăruri. Justiția întotdeauna vine cu adevăr. Vei reuși să vezi ce este bun, ce nu este bun pentru tine în această perioadă. Toate această conotație a justiției, a corectitudinii, a echilibrului există pentru voi. Voi trebuie să știți la ce se referă. Că e vorba de o persoană din trecut, că e vorba de fricile tale, că e vorba de... Tu vei înțelege ceva aici și vei rezolva ceva. Justiția ne vorbește despre rezolvarea anumitor lucruri. În cazul vostru, din punct de vedere emoțional, în legătură cu relațiile. Da. Bun, hai să vedem. Trecem la carieră. Carieră, finanțe, proiecte, job și așa mai departe. Pentru luna decembrie, pentru săgetători. Pași de monede. Se tot repetă monede aici la voi. Poate fi un nou început pentru unii dintre voi, din punct de vedere al carierei, al jobului, un nou drum un nou proiect, de ce nu? Dar este ceva, mie vine să spun superficial sau de puțină durată, pe termen scurt îmi vine să zic. Hai să vedem la ce se referă. Sunt câștiguri minore, îmi vine să zic, în cazul în care, nu știu, poate, uite, te duci să muncești 3 zile undeva, nu știu, habar n-am, ceva de genul ăsta, aici nu-i nimic, wow, da? 7 de cupe. Sunt promisiuni în aer, aș spune, din punct de vedere al finanțelor. Sunt promisiuni în aer, dar sunt promisiuni incerte și sunt promisiuni pe termen scurt. Nu e nimic pe termen lung. Aici avem lumea, următoarea carte. Poate fi vorba despre un contract în străinătate pentru unii dintre voi, dar va fi de scurtă durată. Poate fi câteva săptămâni. Nu cred că e ceva wow.
după cum am zis. Dar este ceva, ceva este, da? Că e mult, că e puțin, probabil că vei accepta, pentru că pe partea financiară nu te văd să fii foarte ok. Nu văd foarte ok aici lucrurile. Ai foarte multe planuri, ai foarte multe iluzii, dar parcă nu se concretează nimic din ceea ce plănuiești tu. Tu visezi aici, probabil, ca un copil, visezi la succes, visezi să ajungi în vârf, visezi să se termine odată incertitudinea din punct de vedere financiar, dar aici este vorba despre a face tu ceva. Nu poți să rămâi doar cu ceea ce ți se oferă pe termen scurt. Aici este vorba despre, ok, tu ai aici, lumea ca studii ne arată că ai multe studii făcute. De ce stai într-o situație în care, atât de incert, în care să ți se ofere un lucru, nu știu, poate muncești de 2 ori pe an aici. Numărul 7 avem. Ai un contract toată la 7 luni, ce știu eu. Nu știu, nu e pentru toată lumea, atenție. Da? Tu trebuie să începi să faci ceva. Tu trebuie să începi să spui ordine în gânduri, în imaginație, pentru că ești foarte Săgetătorul în general este foarte visător. Tu visezi la multe lucruri, dar nu faci nimic. Și aici ți se cere, dacă ai experiență, ai toate, ai, nu știu, cursuri făcute, ai o carieră, o facultate, pardon, 2, 3, 5, nu contează. Domne, concretează odată cum poți să ajungi la succes cu ceea ce tu deții deja. Nu mai sta aici în acum ai, acum n-ai, acum mi se oferă, acum dispare oferta. De tine ține, aici se spune tu poți. Tu poți un nou început, tu poți să te echilibrezi din punct de vedere financiar, tu trebuie să cauți aici în toată experiența asta a ta, în tot ceea ce tu deții ca studii, de exemplu, ca să concretezi cu adevărat și zici ok, pe drumul ăsta mă duc. Pentru că acolo e sigur. Aici nu mai e sigur nimic. Cam asta simt să transmit, dragii mei. Na, nu e pentru toată lumea. Bun, hai să vedem. Sănătatea. Cum veți sta cu sănătatea în luna decembrie? Împărăteasa se repetă. Unii dintre voi nu vă văd aici cu probleme de sănătate. Împărăteasa se referă la corpul fizic, la cum trebuie să conștientizăm că trebuie să avem grijă de noi, cum trebuie să, uite, avem și apă aici, să ne hidratăm cum trebuie. N-aș spune că e vorba despre probleme de sănătate în principiu. Hai să vedem. Ok. Da, 5 de spade și spânzuratul. Acum s-a schimbat situația. Atenție, unii dintre voi nu sunteți atârnați așa. Atârnați din punct de vedere al sănătății, de un fir de ață. Poate fi din cauza sistemului nervos aici. Mintea ta este atât de stresată. Dureri mari de cap poate să fie pentru unii dintre voi. Certuri constante cu lumea din jurul tău, care te afectează și pe tine și afectează și pe ceilalți. O perioadă foarte stresantă, care din punct de vedere al sănătății, bineînțeles că afectează. Împărăteasa poate să fie figura unei persoane, ori partenera ta, ori o soră, nu știu, un frate, nu contează. E o energie, pur și simplu. Este o figură de autoritate care zice, băi, ți ajunge că faci greșit lucrurile pentru tine. Tu nu vezi că îți pui sănătatea în cuie. Aici cineva îți pune în evidență faptul că nu ai grijă de tine deloc.
Poate că ți se pare că ești acuzat pe nedrept sau poate că ți se pare că ești criticat pur și simplu pe degeaba, dar nu cred că e pe degeaba. Această persoană îți vrea binele, această persoană insistă să ai grijă de tine și tu stai și nu înțelegi, domne, de ce insistă atât de mult la tine, ce vede atât de grav. Da? E ca și cum sunteți într-un constant război, ca și cum tu te protejezi și zici, da, lasă-mă în pace că eu nu fac nimic greșit și de fapt aici ce ar trebui să-ți dea de gândit. Pentru că tot ceea ce spune în evidență această persoană nu e pe degeaba, o face într-un fel sau altul pentru ca tu să te trezești odată că îți faci foarte mult rău și de aia îți spune în evidență. Păi de ce crezi că ai dureri de cap? Păi de ce crezi că nu poți să dormi, de exemplu, da? Pentru că aici spânzuratul nu are cum să doarmă în poziția asta, da? De ce crezi că ești atât de, știu și eu, de vulnerabil, să zicem așa, din punct de vedere al sănătății? De ce crezi că răcești atât de repede? De ce crezi că nu-ți mai trece răceala, de exemplu? Da? Deci aici vorbim de lucruri care această persoană le pune foarte mult în evidență. Și ți-ar trebui să-ți dea de gândit, să nu mai stai să pierzi timpul și să începi să te ocupi cu adevărat de partea de sănătate care tu trebuie să te ocupi, nu are cine să se ocupe în locul tău, da? Da. Bun, trecem la secțiune provocare, secțiunea provocare, dar nu o vom mai numi provocarea lunii, ci vom pune întrebarea la ce trebuie să fii atent în această lună decembrie. Căzut foarte multe. La ce trebuie să fii atent săgetătorul în luna decembrie? Cavaler de monede, deci este a doua oară când văd cavalerul de monede. Este a doua oară când apare pajul de monede. La voi este despre monede în această lună. Trebuie să fii atent, poate de ce nu, la... E ca și cum... Nu neapărat la investiție, atenție, la seriozitate aici, la determinare, la acțiune nu promite ceea ce nu poți să faci. Îmi vine aici. Fii atent la tine, cât de serios te iei lucrurile, cât de în serios iei lucrurile în această lună și dacă acțiunile tale sunt constructive sau nu. Pentru că e nevoie să fie acțiuni constructive. Interesant. Hai să vedem ce vrea să ne zică. Cu ce vine acest cavaler de monede? 6 de bâte. Și cavaler de cupe, un alt cavaler aici. La ce trebuie să fii atent în această lună? Bine spun la acțiunile tale. Pentru că avem două cărți de acțiune, cavaleri, doi cavaleri. Și avem o altă acțiune în 6 de bâte. Orice acțiune vrei să întreprinzi, aici se spune că tu poți. Poți să depășești perioada asta cu brio dacă devii conștient și constructiv. Acțiunile tale nu trebuie să fie impulsive. Vedem diferența, uite cât e de cald sau calm, dacă vrei, acest calul din imagine. Uite-l pe ăsta cât este de nărăvaș și uite-l pe ăsta care stă pe loc. Deci ai 3 acțiuni diferite. Dacă tu, de-aia ți se spune fii atent. Dacă tu ai stări în care zici, mă, aș face ceva, dar nu știu ce. Fii atent de ce ai starea aia. Dacă după aia ți se schimbă starea aia și spui, am plecat, mă duc, fac, nu știu, habar n-am. Și după aceea te calmezi așa și zici, dar de ce ai făcut asta? Fii atent la stările tale.
și la deciziile pe care le iei și la acțiunile pe care vrei să le faci. Pentru că ți se cere atenție pe acțiuni. Ține-te în frâu, calmează-ți spiritul, pentru că aici spiritul tău în această lună este foarte rebel. Da? Deci și energia ta îmi spune același lucru, diavolul cu nebunul, să nu uităm. Nu fi dezlegat, îmi vine să zic. Caii, avem cai. Când dezlegi un cal, poate deveni nărăvaș, poate fi cu minte, poate fi blând. Și de-aia ți se spune, fii foarte atent la acțiunile pe care le întreprinzi. Trebuie să fie constructive, așa cu calmitate și să fie îndreptate către a ținti la succes sau a ajunge să triumfezi prin acțiunile tale, dacă știi să ți le ții în frâu. Pentru că dacă acționăm așa dezlegați, cum zic eu, putem să trecem, uite, călcăm aici peste toată lumea. Da, fii atent la acțiunile tale, nu pot să zic altceva. Hai să vedem. Pentru secțiunea surpriză, întrebarea este: de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această lună decembrie? De ce lucru ar trebui să se bucure săgetătorul în luna decembrie? 3 de cupe. Mie vine spun, bucură-te că este luna distracției sau este luna în care avem mai multe momente în care putem socializa. Bucură-te de cei din jurul tău, bucură-te de voie bună, încearcă să te calmezi pentru că tu ești cel irascibil aici. Bucură-te de persoanele care, de ce nu persoane noi care pot intra în viața ta? Poate fi vorba și despre asta pentru alții dintre voi. Ca și cum bucură-te să fie voie bună, Doamne, în jurul tău, în această lună. Fă și tu eforturi să fie voie bună. Cu adevărat. Uite, 2 de bâte, ambiție. Ai nevoie de ambiție. Și 7 de bâte. Lasă garda jos. Aici ești pe refuz. E ca și cum nu mai îmi trebuie nimeni, eu nu mai vreau distracții, eu nu sunt într-o stare în care să am nevoie să fac aici, nu știu, un chilăbău pentru că vine Crăciunul, nu vreau să văd pe nimeni, tu ești într-o stare de genul ăsta, dragă săgetător. Aici se spune, bucură-te de viața asta că nu știi mâine ce vine. E ca și cum se zice, pune mâna și puneți un pic ambiția și devino cine ești tu. Pentru că tu ești optimismul în persoană, dar nu vorbim de un optimism din ăsta cu cai verzi pe pereți, nu. De un optimism asumat în care, băi, îmi pun ambiția aici, că asta ți spune, bucură-te, da? Bucură-te de viața asta, de luna asta, că e luna sărbătorilor, bucură-te de persoanele din jurul tău. Dacă nu poți, că te simți așa cumva frustrat sau împiedicat, nu poți să depășești anumite stări pe care le ai, fii, Domne, ambițios. Spune-i stării ăleia, mai lasă-mă în pace că vreau și o să mai respir, mai vreau și o să râd, mai vreau și o să mă bucur. E momentul să încep să te bucuri mai mult de viață, pentru că ești de prea mult timp aici, cu niște mari limitări. Tu te-ai limitat, îmi vine să zic. Tu ai refuzat într-un fel sau altul să mai ieși din casă, să socializezi și așa mai departe. Ai stat doar în cochilia ta într-un fel sau altul. Da, îmi pare rău, dragii mei, să văd acest aspect. Cam asta este, nu e pentru toată lumea. Cei care nu se regăsesc, asta e, nu-i despre voi. Bun, hai să vedem un mesaj final pentru voi sau un sfat, bineînțeles. Un sfat sau un mesaj final pentru săgetători.
Ok. Ui, avem două. Uite, n-am văzut. Avem doiul de cupe și avem regele de spade. Foarte interesant. Acest oracol este nou. Bine, este o combinație între oracol și cărți de tarot, pentru că are toate arcanele, și minore și majore, în el, doar că conține și mesaje. Aici avem mesajele. Mesajele sunt în limba engleză. Eu nu prea stau bine cu engleza, n-am mai vorbit de 20 ceva de ani și nu m-am riscat să nu pot să le traduc pe moment. Și mi le-am tradus și le-am scris aici pe spatele cărților. Primul mesaj vine de la doiul de cupe, care zice așa: unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău. Da, aici ca și cum știm, doiul de cupe înseamnă, hai să numim așa, o conexiune foarte bună între tine și cineva. Putem să vorbim de suflete pereche pentru unii dintre voi. E ca și cum ți se spune, ca un sfat așa final, că persoana de lângă tine, la fel cum aici avem împăratul și împărăteasa, persoana de lângă tine este persoana cea mai potrivită. E condimentul tău. Da. Poate că ar trebui să fii mult mai atent la persoana de lângă tine. Este persoana care te completează, este persoana potrivită pentru tine. Și aici văd că există o mare ignoranță din partea unora dintre voi cei care aveți o relație. Al doilea sfat sau mesaj vine de la regele de spade și spune așa: cu toții putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Wow! Deci aici are legătură cu o persoană specială din viața ta, că e partenerul de viață, că este o persoană pe care abia ai cunoscut-o, ai de învățat, aveți de învățat unul de la celălalt. Sunteți sarea și piperul unul pentru celălalt. Faceți ceva cu aceste mesaje. Poate aceste mesaje nu sunt pentru tine, sunt pentru partenerul de viață. Se poate. Se poate. Unul dintre voi sau amândoi trebuie să conștientizați că sunteți potriviți unul pentru celălalt și că aveți de învățat lucruri importante unul de la celălalt. Foarte interesant. Poate perioada este una complicată din cauze, nu are importanță din ce cauze, important este că trebuie să conștientizăm aici, pentru că noi am început etalarea cu acest mesaj. Tu poți. Poți să depășești, poți să reconstruiești, poți să te reconstruiești, poți să-ți echilibrezi și partea materială, poți să-ți reechilibrezi și partea sentimentală. Important e să vrem. Da. Dacă vrei, poți. Adidas Distortion. Cam asta este ceea ce vedem. Dragii mei, nu mai am altceva. Foarte tare cum se termină această etalare. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.